Bună ziua, doamnelor și domnilor, bine ați venit la un nou episod din seria Minecraft cu Cristi, episodul 2. Azi vreau să-mi fac casa și sper că voi reuși. Și mai vreau să mai decorez și casa. Și sper că îmi va prinde bine. Așa, să mai strângem niște de ăsta. Așa. O iron. 4 iron, mă credeți? Nu, 5, 6. Așa. Așa. Voi și explora și peștera asta. Opa. Așa, să ne ducem acolo. Să ne ducem la lucrurile noastre și să facem și o lopată. Și niște torțe să luăm. Așa, 4 torțe. Niște lopeți să facem. O lopată și ne ajunge. Așa, să luăm torțele. Nu voi, cum se spune, voi face așa. Așa. Așa e bine. Așa. Și le întorțile. Și să facem noaptea cu uș. Of, Doamne. Cât avem? Un stack și 20, cam puțin, da. Aici am spus că vreau să fac un fel de bazin. Așa. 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 Se întunecă și mă tem să-mi vină muștre. Of, ce prostie am făcut. Să ne ducem acasă. Să ne punem totul în chest. Dar să-mi iau sabia. Așa. Of, ce greu este. Și o să căutăm ceva. Stăm păianjen acolo. Salut, păianjenului. Papa, păianjenule. Așa, uite, 2 zombi. Așa. Așa. Salut, porcule. Papa, porcule. Și dacă mai vreți jocuri, să-mi scrieți comentarii. Așa. Ce puțin muștri sunt pe aici.
Ha, deodată găină prostă. Opa. Știu că putem poate să găsim un sat. Poate să găsim un sat, nu știu. Of. Așa să ieșim. Cu lopată, zombie cu lopată. Ne putem da lopata lui de aer, dar este prea zgârcit. Da, cred că este un sat pe aici. Iar zombie cu lopată. Așa. Ce mă nervează. Așa, să ne urcăm pe munte. Să filmăm de 6 minute. Să ne urcăm pe copaci. Așa. Uite un zombie acolo. Un păianjen. A murit. Deci grozav. Grozav. Oh, nu. Of. Așa. Uite, a murit. Așa să ne sadem. Să omorâm pe iangenul. Bum! Așa. Și nu prea cred că vom putea face casă în acest episod, fiindcă e noapte. Vreau odată să fie ziua. Uite în schelete. Salut! Uite un zombalău urât. Un zombie cu cască de automat ce îmi trebuia. Vine și încă un zombie. Asta îmi trebuia. Nu, 2 zombie și unul cu sabie de iron. Aș fi bine de cunoștință, băieți. Am supraviețuit, yes. O, 2 cartofi. Așa. Avem cască de aur. O să ne prinde bine. Așa. Așa. Unde e? Adică unde sunt, cum se spune, muști. Chiar dacă am puțină viață. Schelete. Să fugim de el. Va trebui să ne omorâm. Am puțină viață și nici prea multă mâncare. Așa. Ne ducem la cel schelete să ne omoare. Și cât timp mai este cât timp mai durează și noaptea asta? Începe să mă enerveze. Păianjenul pe for. Așa. Așa.
Așa. Ne ducem acasă. Ne luăm sabia. Și voi trece să găsesc și un sat, poate. Dacă voi găsi. Să omorâm și pe ăsta. Așa, pa. Să ne ducem nu chiar departe de casă, da. Un gripper. Un gripper care face bum-bum. Și l-am omorât. O vacă. Prește-te, vacă proastă. Papa, vacă proastă. Un deșert. Wow. Scheletul ăsta e cam prost. Nu m-a omorât pe ea din prost. M-a omorât. Deci lol. LOL. Și se face ziua. Opa. Am un schelete. Așa. Să-mi iau toporul și să-l omor. L-am omorât. Să luăm armura. Încă e cum am breaking. Ce breaking are? Protection. Wow. Are drip spreader, fear protection și a breaking. Și sper că v-a plăcut acest episod. La revedere!